Bună tuturor, eu sunt Dragoș și da, aici Adela. Acum să dăm pe hartă să vedem ce avem făcut. Uite, tot aici. Și acum o să mai dăm gata, băută. Din nou încercăm. Da. Mergem înapoi. Asta. Nu mai spune nimic. Hai să mai facem singur. Ok. Ce trebuie să facem? Din nou, frate. Exact. Stai. Nu mai scade mult. Cum se face suedul. Trebuie să-mi cumpăr din scop. Aha. Da. Deci vreau altă bluză. Asta. Vrei 2%. Să mai luăm pantaloni. Să luăm pe ăstea. Da, ok. Dacă hai să nu fac asta. Avem 4%. Se repede timpul. Ok. Haideți. Apoi asta. Ok. Hai mă. Brăcare. De fapt la brăcare. Uite asta. Gata, fraților, avem 6. Lost. Dați-mi 5. Ok. Acum să dăm pe hartă. Ok. Încă una. Nu, el nu este la fel. Asta să zic. Wow. Câte mi-au apărut. What? Nu înțeleg nimic. Cu băgul ăsta. Nu știu ce e.
Sară. Înțeleg. Am dat din sară. Înțeleg-te! Motherfucker! Așa. Dăm la mapă, pe. Ok, dar acum unde trebuie să merg? Nu. Nu a fost până. Ok. Ia. Lângă West Encounter. Encounter. The best. Oh. Okay? Dale, que utat. Okay, normal. Jaramba. Lag. Oh. Hai. Hai mai repede. Hai mai repede, Dragostea, mai repede. Mai repede. Trebuie să lăsăm masă pe sportul ăsta. Oh, de 7 minute, trebuie să încheiem. Da, ambele trebuie să le postez azi. Sau unul azi, mâine, nu știu. Da, după cum am spus, dacă nu mă aud bine, nu e vina mea, e vina microfonului. Să nu știu cum să-l dau mai tare, de ce mă pizem. Dacă știți voi, lăsați-mi în comentarii. Și da, merge în lag extrem. Dar i-am pus aproape jos. Hai. Hai, că l-am pus aproape jos. Și mai lăsați-mi în comentarii dacă mai vreți să fac cu audio. Încă da. Am observat și eu că nu se aude prea bine cu audio. Și da, îmi ia 5 ore. Eu gata. Mi-a luat 5 ore cu lagul ăsta. 5 ore. 5. Nu 20. Da, dar faza acum este că eu nici măcar n-am stat din masă. Și da, lag infernal. De ăla infernal. Nu știu. E lagul ăsta. Numai când filmez am lag. Da, am pus pe TTS-urile 30, nu neolimit. Ca să știi. N-are limite. Da, când le-am spus la colegi azi la școală, au murit de ciudă. Au murit de ciudă. Păi da, cam atât cu acest episod, pentru că nu știu de ce merge așa de greu. Bye.